Eu cu el. Nu mai e nimeni. Deci, ce-am făcut? Stau mereu pe Facebook sau pe Messenger. Nimeni nu vrea să mă băgeze. Ești bine? Dar nici eu nu sunt invitat. Serios? Da, nici eu. Wow! Chiar nu știam. Știu. Oh. Nici unul nu suntem invitați. Trecere. O să te bat cu mătura cea mă. Nino stai cu minte. Te-am bătut. Am tot și eu. Te-am bătut. Te-am bătut. Te-am bătut. Te-am bătut. Ce se întâmplă? Te-am bătut. Gata, stai cu șervețelele alea! Dai odată cu minte! Nu mă arunca, nu mă arunca! Nu, nu, nu! Nu, fiule! Asta, Lino, sunt ochelarii lui mamaia. Aici? Da! Lasă-i! Stăbudești dacă te pui cu mine. Și vineai după mine când fugea.